Salut băieții! E că v-am umplut de clipuri astăzi. Am prins o zi ceva mai liberă și aveam și câteva subiecte în baza cărora voiam să vă vorbesc. În clipul acesta vreau să-mi dau și eu cu părerea legat de un video făcut de Frankie Spartaco, pentru că nu ultimul, ci penultimul, pe care el îl denumește De ce sunt zburați gușații atât de puțini. Clipul lui vine ca urmare a unei întrebări pe care o adresează cineva în rubrica de comentarii. El mai are și genul ăsta de videouri de tip Q&A. După cum bine știți mulți dintre voi, Spartaco zboară porumbei din așa numita linie de Deportivo Democráticos. El zice că e linia lui. Mă rog, aici sunt multe de zis, să spune, pentru că el ia porumbei din stânga și din dreapta, îi bagă în ai lui și zice tot mi linea. Din punctul meu de vedere nu e chiar așa. Dar mă rog, la bază Deportivo. Revenind la gușați, eu vedeți că ăștia s-au luat deja. Spune el pe clip câteva rase care totuși mai sunt zburate, dar foarte, foarte puțin. Deci dă el ca exemplu hienense de vuelo, deci hienense de zbor. Hienense de zbor spune că foarte, foarte puțin. Chiar cred că dă exemplu o singură persoană ce ar avea așa ceva. Am găsit și eu pe cineva pe YouTube ce deține așa ceva. Mă rog, așa-i numește el, hienense de vuelo. Dar nu știu ce să zic. Majoritatea clipurilor, să nu zic toate, sunt porumbei care dă zboară, dar nu fac capturi. Nu văd să fie capturi făcute. Mai are din când în când câte un clip în care stolul lui de 30 de hienense aduc câte o guțancă și zice că gata, aia e seducția lor. Da. O altă rasă de care aduce aminte Spartaco sunt Moronselo. Moronselo, iarăși, pasăre, din câte știu eu, o pasăre de zbor. Așadar, nu o pasăre folosită sau selectată pentru zborul la captură, ci pentru zbor. E o pasăre de postură în zbor. Moronselo, niște păsări frumoase, frumos colorate, în principal, dar cam atât. Eu unul nu am văzut pe nimeni pe YouTube să zboare Moronselo la captură. Mai spune el de Valenciano. Valenciano cred că sunt cei mai răspundinți gușați spanioli. Și zice că din aceștia ar mai fi câțiva ce zboară la captură. Crescători mă refer, dar nu foarte mulți. Valenciano, o linie de lucru, linie de, să ne le spunem, linie de cu seducție, linie de valencieni folosiți pentru zborul la captură. Au mai ajuns și în România. Știu cazurile
de valencieni ajunse la Vio din Spania, de la Andres, valencienii aceia negri, despre care ne povestea Vio că Andres are numai cuvinte de laudă. Cred că legat de ei, Vio a făcut mai multe clipuri care și-a expus părerea. Deci, la valencieni încă mai sunt persoane ce îi cresc în continuare pentru zborul la captură și nu doar expoziție, însă puțini. Și în România mai avem cazul Paul Năstase, ce și-a adus foarte mulți valencieni, atât pentru partea de expoziție, cât și pentru zbor la captură, mă repet. Și știu că și el zburase chiar valencian pur, din ceea ce și adusese și reprodusese, și făcuse chiar capturi cu ele. Un alt exemplu dat de Spartaco sunt Laudino Seviliano. Spune el numele unui crescător de care el știe că încă ar mai încerca așa ceva la captură, dar foarte puțin. Foarte puțin. Părerea mea legat de toate rasele astea de gușați spanioli este că odată cu selecția pentru partea de expoziție, odată cu selecția făcută pe caracterele fizice, s-a pierdut mult din aptitudinile lor pe parte de vânătoare. Păsări cu seducție, toți gușații, însă în anumite păsări seducția asta s-a cam dus odată cu selecția, spuneam, pe care ei au făcut-o pentru parte de expoziție. Din ce am urmărit eu de câțiva ani, predomină foarte mult metișii, sau cred că în proporție de 90% sunt zburați metiși și nu rase. Atât în Spania cât și în România. Și, mă rog, partea cu cubanezii zice că e un alt fel de sport deja, în care poate de multe ori nu porumbelul contează, ci instrumentele alea, capcanele pe care le au ei, dar aia e o altă discuție. Așadar, văd o dominanță puternică a metișilor în raport cu gușații ce sunt zburați la captură. Cei care vreți să zburați la captură, vă oprește nimeni din a zbura rasă pură, să zicem, dar mă gândesc că dacă nici spaniolii, de unde provin toate păsările astea, nu îi zboară atât de intens sau suficient de mult, să zicem, mă gândesc că nu-s nici ei proști. De atâția ani știu ei ce au și ce presupun gușații ăștia, motiv pentru care nici nu-i forțează prea tare pe partea asta și preferă metișii. Eu n-am avut o interacțiune atât de puternică, să zic așa, cu diverse rase de gușați, în special porumbeii pe care am sunt metiși proveniți din păsări ce au mers, motiv pentru care nici n-a trebuit să lucrez eu prea mult la ei. Cam tot ce am adus a mers, sau
cam tot ce am adus și am împerecheat au dat produși care au mers. Așadar, n-am o experiență vastă cu gușații, mai mult cu metișii, deși poate și cu ăștia prea puțin în comparație cu alții. Dar aia era părerea mea legată de ce nu se zboară gușații atât de mult sau suficient de mult, pentru că s-au pierdut aptitudinile. Sunt multe rase de gușați, avem Gorghero, Chienense, Rafenio. Și uite, ăsta e un gușat pe care l-am uitat. Mai zice Spartaco de Bucion Velenio, care cică iarăși ar fi un crescător sau câțiva ce încă mai încearcă, dar foarte slăbuți. Da, vă spuneam de rasele de gușați, sunt Gaditano, Marcenero și așa mai departe, mă rog. Dar foarte, foarte puțin folosiți pe partea asta de captură. De multe ori poate că gușații ăștia vă iau ochii, dar țineți minte că ei provin de la spanioli și dacă erau atât și atât de grozavi pe partea de sport, poate că ei încercau și direct așa și nu mai făceau metiși cu guțan, voiajor și așa mai departe. Da. Cam atât și pentru clipul acesta. Cei care aveți o părere legată de subiectul ăsta, de ce nu se zboară gușații suficient de mult, puteți lăsa un comentariu și putem dezbate în continuare subiectul. Pe data viitoare. Salut!